Valentin Gheorghe până la urmă, ce execuție! Gol monumental înscris de Valentin Gheorghe cu un șut splendid la colțul scurt, dar un șut tare, bine plasat. Poate că o vină are și Eșanu, vom vedea la reluare. Deocamdată ceea ce frapează este frumusețea execuției lui Valentin Gheorghe. Ia să vedem. Astra Giurgiu marchează pentru echipa noastră cu numărul 11. E drept, Eșanu era la cealaltă bară. Gheorghe trage peste zid și trage la distanță României, două echipe care se confruntă acum cu mari probleme și nu numai financiare. O minge care ajunge la Stahl și șutul este perfect, în vinclu, imparabil și Astra se duce la 2-0. Au marcat ambii mijlocași laterali, jucători tineri, de viteză, de perspectivă. Ce șut bun prinde Stahl, imparabil, minge lovită foarte corect, acoperită bine, un șiret plin. Mihai Coman lângă, Dani Coman lângă Mihai Stoichiță. Vedem încă o dată faza. Mingea ricoșează foarte bine pentru Stahl. O pendulare scurtă, șut